Principalele motivații ale criminalilor sunt furia față de nedreptate, satisfacția sexuală, câștigul financiar, superioritatea morală sau dorința de adrenalină. Majoritatea criminalilor nu își justifică faptele în fața instanței, chiar dacă cred că au dreptate. Acești ucigași au făcut-o. În acest videoclip analizăm ucigași care și-au justificat crimele. Ahmed Suraji, motim, a colectat saliva a 70 și 2 de femei pentru un ritual de magie neagră. Ahmed Siraji s-a născut în Sumatra de Nord, Indonezia, pe 10 ianuarie 1949, însă a început să comită crime abia la 30 de ani. În această perioadă, el locuia în Medan, cel mai mare oraș din provincie, și era crescător de vite și duccin, un șaman asociat cu vindecare, mediumuri, vrăjitorie și experți în obiceiuri, despre care unii cred că au puteri supranaturale. Ca parte a rolului său de ducan, era vizitat în mod regulat de cliente, care căutau sfaturi despre cum să găsească noroc sau cum să-și facă partenerii fideli. Dar totul s-a schimbat în 1986. În acel an, Siraji a visat că a fost vizitat de tatăl său decedat. Unul s-a spus că trebuie să găsească și să ucidă 70 și 2 de femei și să le bea saliva într-un ritual magic pentru a deveni vindecător mistic. Totuși, în loc să caute modalități de a da peste persoane decedate în mod natural, el a decis să grăbească procesul prin uciderea celor 70 și 2 de femei, ale căror trupuri, se presupunea, îi erau necesare pentru a îndeplini ritualul. Mai târziu a spus: "Tatăl meu nu mi-a spus clar să ucid, așa că mă gândeam că va dura o veșnicie să găsesc 70 de femei. Încercam să obțin asta cât mai repede posibil, am luat inițiativa pe cont propriu să ucid." Siraji și-a păcălit clienții, ducându-i într-un câmp de trestie de zahăr, pretinzând că astfel le rezolvă problemele. De multe ori își îngropa victimele până la brâu, le sugruma, apoi le îngropa rămășițele în același câmp. Îi dezbrăca înainte, cu fața spre casa lui, ca să grăbească descompunerea. Adevărul a ieșit la iveală pe 20 și 4 aprilie 1997, când Sri Kamaladui, 21 de ani, i-a cerut lui Rick Shaupula, 15 ani, să o ducă la un ducan. I-a cerut să păstreze secretul, fără a-i cere să o ia. Un jurnalist de la BBC a relatat că este probabil ca Siraji să fi scăpat atât de mult timp nepedepsit pentru crime, deoarece mulți dintre clienții săi erau prea rușinați să le spună familiei și prietenilor unde mergeau. Când și unde au dispărut, nu s-a știut niciodată. Au dispărut fără urmă. 3 zile după dispariție, un bărbat a găsit mormântul lui Sri, care a fost dezgropat de localnicii alertați de el. Poliția a fost contactată, iar atunci Rick Shaupula a aflat de dispariție. Le-a spus polițiștilor ce știa, că a lăsat-o la casa lui Odaku, le-a dat adresa, care era casa lui Siraji, iar anchetatorii l-au vizitat pentru a-l interoga. Bărbatul de 48 de ani a negat inițial implicarea. Poliția a percheziționat locuința și a găsit geanta, rochia și brățara lui Sri ascunse, ducând la arestarea lui. În arest, el a recunoscut că a ucis 40 și 2 de femei și fete în același mod. Ulterior, a fost efectuată o excavare a câmpului de trestie de zahăr, care a scos la iveală că, într-adevăr, acolo fuseseră îngropate 40 și 2 de cadavre. Unele erau prea descompuse pentru a fi identificate.
În interogatoriu, Siraci a povestit visul avut și a descris ritualul crimei. După ce le strangula până la moarte, le bea saliva. Nu și-a cerut niciodată scuze pentru ceea ce a făcut și nici nu a recunoscut că crimele au fost o greșeală. A continuat să susțină că trebuia să comită crimele pentru a deveni un vindecător puternic. Procesul a început pe 11 decembrie 1997. Siraji și-a menținut în continuare nevinovăția. Cele 3 soții ale sale, care erau toate surori, au fost și ele arestate pentru complicitate la crime și pentru că au ajutat la ascunderea cadavrelor. Una dintre soții a fost judecată ca și complice. Femeile au spus că au recunoscut crimele doar după ce au fost torturate de poliție. Siraji a fost găsit vinovat pe 20 și 7 aprilie 1998 și condamnat la moarte prin împușcare. Soția, care fusese judecată ca și complice, a fost de asemenea condamnată și a primit pedeapsa cu moartea. Însă sentința ei a fost ulterior comutată la închisoare pe viață. Puțin înainte de moarte, el a cerut să-și vadă prima soție, iar dorința i-a fost împlinită. Ulterior, a spus: "Magia neagră a venit de la Dumnezeu. Nu o mai am, m-am căit, sper că am o șansă să trăiesc." Cererea de clemență a lui Siraji a fost respinsă, iar el a fost executat pe 10 iulie 2008. Trupul urma să fie îngropat într-un cimitir public. Evenimentul a fost anulat de autorități după ce au aflat că până la 100 de rude ale victimelor voiau să îl perturbe. Motivul lui Said Hanale: să ucidă cât mai multe prostituate pentru a curăța străzile. Said Hanale s-a născut în 1962 în fostul stat imperial al Iranului. Hanalei a declarat în interviuri că mama lui a fost violentă și l-a supus la abuz fizic și emoțional în copilărie. A povestit cum, uneori, ea îl mușca și îl zgâria cu unghiile până sângera. Intervievatorii l-au descris pe Haneleh ca sincer și simplu, dar nu prea inteligent. Până să înceapă să ucidă în 2000, era căsătorit. Tată a 3 copii, fusese voluntar în războiul Iran-Irak și lucra în construcții. Există puține informații despre viața lui, în afară de crimele comise. Haneleh a comis prima crimă pe 7 august 2000, ucigând-o pe Hasara Karimpour, de 30 de ani. Ea a fost prima dintre cele 16 femei ucise până în iulie 2001, cazurile fiind numite de presa iraniană crimele păianjenului. Ucigașul era cunoscut pentru că atrăgea femei acasă, le strangula și le arunca trupurile. Marea majoritate a victimelor sale erau lucrătoare sexuale care își desfășurau activitatea în orașul Mashhad, o zonă religioasă și sfântă a țării. Multe dintre victime erau dependente de substanțe și au lăsat copii în urmă după moarte. A doua victimă a lui Hanelai a fost găsită strangulată lângă tufe de roșii din oraș pe 10 august. A doua zi, Fariba Ramapur a fost găsită moartă într-un sac galben de iută, asfixiată de luni, iar cazul s-a liniștit. Ucigașul păianjen a lovit din nou în ianuarie, când trupul unei femei a fost găsit mort în Masad. Sarah Rahmani, 27 de ani, a fost găsită decedată pe 16 februarie, iar apoi pe 29 februarie. Trupul lui Azam Abdi, 45 de ani, a fost găsit între 19 martie și august 2001. Alte 10 victime au fost ucise. Multe au fost strangulate cu eșarfele proprii și lăsate îmbrăcate sau acoperite în haine negre care le acoperă complet. Hanale a fost arestat doar după intervenția guvernului iranian. Oficialii de securitate și informații au fost implicați pentru a-l găsi și prinde. Anterior, mulți iranieni credeau, potrivit The New York Times, că poliția a fost lentă și laxă, deoarece era controlată de fundamentaliști religioși. Hanelai a recunoscut uciderea a 16 femei după confruntarea cu poliția. A zâmbit pentru fotografi și și-a apărat cu mândrie faptele.
El a susținut că doar curăța orașul de corupție morală, spunând instanței că a început să ucidă după ce soția lui a fost confundată cu o lucrătoare sexuală și credea că uciderea acestora era o obligație religioasă. A declarat: "Am realizat că Dumnezeu privea cu bunăvoință spre mine și la faptele mele." Într-un interviu acordat înainte de arestarea sa, el a menționat de asemenea că a ucis femeile de dragul lui Dumnezeu și pentru protejarea religiei mele, pentru că erau prostituate și influențau negativ alți oameni. Hanelai a spus că mergea cu motocicleta să își găsească țintele și le aducea acasă. După ce soția și copiii plecau, îi strangula cu eșarfele lor, le înfășura corpurile și le arunca pe străzi. Avocații au cerut clemență în instanță, invocând o prevedere vagă din legea iraniană și islamică, descrisă de The Guardian, care îi consideră pe păcătoși o risipă de sânge. Mulți i-au apărat faptele. Un ziar a scris: "Cine suntem noi să judecăm? Cei care vor să elimine boala celor implicați în corupție." Prietenii lui Hanale l-au susținut și ei pentru ceea ce a făcut, unul dintre ei spunând râzând: "A făcut ce trebuia, ar fi trebuit să continue în mod înfiorător." Chiar și propriul său fiu, care avea 14 ani la acea vreme, și-a apărat tatăl. El a spus că tatăl său curăța țara de corupție și a adăugat: "Dacă îl omoară mâine, 10 îl vor înlocui." De la arestarea lui, 10 sau 20 de persoane m-au rugat să continui ceea ce făcea tatăl meu. Eu spun să așteptăm și să vedem. Jurnalista Roya Marimi a investigat trecutul lui Hanelai după arestare și a constatat că el a început să caute bărbații care plăteau lucrătoare sexuale. Totuși, a fost agresat de acei bărbați, a adăugat ea, și s-a îndreptat spre cei fără putere să riposteze. Hanelei și-a apărat și justificat acțiunile până la final, declarând într-un interviu: "Nu m-ar fi deranjat nici dacă aș fi ucis 150 de femei, pentru că am vrut să curăț orașul sfânt Mossad de femei corupte și prostituate." A fost găsit vinovat pentru 16 capete de acuzare de crimă și condamnat la moarte. Regizorul irano-canadian Mazi Abari a realizat documentarul Printre Kim, un păianjen despre Hanale, lansat în 2003. El a declarat pentru The Guardian: "Hanale a fost șocat și furios când a fost executat," a spus Mazia. "Până în ultima clipă, Hanale a crezut că guvernul îl va salva." El a fost spânzurat pe 8 aprilie 2002 în închisoarea Mashhad. Joanna Dennehy. Motivație să vadă dacă poate ucide pe cineva. Joanna Dennehy, născută pe 29 august 1982 în St. Albans, Herefordshire, Anglia. Cei care au cunoscut-o în copilărie au spus că era inteligentă și educată, dar manifesta devreme rebeliune și instabilitate emoțională. În adolescență, Dennehy a început să bea excesiv, să fugă de acasă și apoi s-a implicat în droguri și infracțiuni. În cele din urmă, Dennehy a intrat într-o relație de lungă durată și a avut 2 copii, însă viața de familie pe care și-a construit-o a fost de scurtă durată. După ani de instabilitate, Ioana și-a abandonat copiii și a dus o viață nomadă între Peterborough și Hereford. În martie-aprilie 2013, Ioana a comis o serie de crime ce au șocat Marea Britanie. În 10 zile, ea a ucis 3 bărbați: Lucas Labozevski, 30, și 1 de ani Kevin Lee, 40, și 8 de ani, și colegul de apartament, Ion Chapman, 56 ani. Cele 3 victime au fost înjunghiate mortal și aruncate în șanțuri lângă Peterborough. După crime, Ioana și Ghiță Stretch au mers peste 160 de kilometri la Hereford, unde ea a atacat la întâmplare 2 bărbați, Robin Bereza și Ion Rogers, care au supraviețuit miraculos rănilor grave prin înjunghiere. Când Ioana a fost în cele din urmă arestată, se pare că a râs și a glumit. În custodia poliției, ea nu a arătat regret, părând chiar mândră de fapta sa. Psihiatrii au diagnosticat-o cu tulburări de personalitate antisocială, borderline și psihopată.
Deși aptă legal de judecată, comportamentul Ioanei era imprevizibil, batjocoritor și detașat. Zâmbea, râdea și uneori părea plictisită când probele împotriva ei erau citite. Când judecătorul a întrebat-o dacă e vinovată, Ioana și-a întrerupt avocatul și a spus calm: "Sunt vinovată, sunt o criminală." Totuși, cel mai evident a fost felul în care și-a justificat acțiunile. Ioana a declarat că a ucis din plăcere și le-a spus psihiatrilor că voia să demonstreze controlul asupra vieții și morții. Ea a spus că a comis crimele ca să vadă dacă este la fel de rece pe cât credea că este. Ea a spus că a comis crimele ca să se simtă vie, comparându-se cu O'Bonny din Bonnie și Clyde. La proces, ea a ironizat acuzarea și complicii, spunând că nu a vrut să ucidă femei, ci doar bărbați, fiindcă era mai distractiv. Joanna a fost condamnată pentru 3 crime și 2 tentative de omor, în noiembrie 2013. Judecătorul a numit crimele ei sadice și înspăimântătoare. Ea a primit închisoare pe viață fără eliberare condiționată, fiind printre puținele femei din istoria Marii Britanii cu o astfel de sentință. După condamnare, Ioana și-a justificat în continuare faptele, spunând că uciderea era tentantă și că nu simte vină, deoarece victimele erau slabe. În interviuri și rapoarte din închisoare, ea a declarat că regretă doar că a fost prinsă, nu faptele sale. Ioana Dennehy este una dintre cele mai notorii și tulburătoare criminale moderne din Marea Britanie. O femeie care nu doar că a ucis fără remușcări, ci a încercat să-și raționalizeze cruzimea ca pe o formă de auto-împuternicire. Asta a fost tot pentru acest videoclip. Mulțumesc că ați urmărit Minți Criminale. Aveți grijă de voi și ne vedem data viitoare.